Puterea nu se construiește adăugând, ci eliminând. Lumea te va încuraja să socializezi, să-ți lărgești rețeaua, să fii simpatic și accesibil. Dar Machiavelli ar oferi altă perspectivă. Nu ești definit de oamenii pe care îi aduni în jur, ci de cei pe care îi suporți. Un regat nu se prăbușește din lipsă de aliați, ci pentru că tolerează inutilii, lași, lingușitori, bârfitori sau trădătorii. Totuși, cei mai mulți fac exact asta. Strâng oameni ca pe medalii, păstrează prieteni de frică, evită conflictul în numele păcii, dar astfel își neacă forța în povara celor nefolositori. Fii atent, nu toți cei din jurul tău merită să fie acolo. Cu cât identifici și elimini mai repede pe cei nepotriviți, cu atât influența ta va crește. Machiavelli nu accepta slad, confuzii sau duplicitate. Îi îndepărta de vrenge. Observa tăcut. Apoi, când semnele erau clare, îi smulia din rădăcină, fără intare. De al vei învăța să faci la fel. Acesta nu e doar un video, e o provocare. Dă like, abonează-te la Gândora, activează clopoțelul pentru reflexii care îți struncină tiparele. Nu ai ajuns aici din întâmplare. Primul semnal de alarmă vine mascat drept sprijin. Persoanele acestea sunt mereu de acord cu tot. Îți repetă cuvintele, aprobă când de fapt ar trebui să te contrazică, par de partea ta mereu, dar privirea lor e goală. De ce? Pentru că acțiunea lor nu e loialitate, e instinct de conservare. Machiavelli avertiza despre asta. Cine lingușește fără coloană vertebrală te va trăda fără preaviz. Aceștia sunt lași și calculați. Nu cred cu adevărat, vor doar acces la influența ta, deciziile tale, rezultatele tale, niciodată la efort sau risc. Când lucrurile o iau razna, sunt primii care se distanțează, spunând că nu au fost niciodată convinși. Eu doar te-am susținut. Asta nu e susținere, ci un camuflaj. Taie-i de vrenge. Păstrează lângă tine doar pe cei ce au curajul să-ți spună nu, dar îți rămân alături oricum. Machiavelli vedea oscilația emoțională drept pericol. Dacă cineva îi schimbă loialitatea după cum e atmosfera, ai în față o amenințare. Dacă sunt entuziasmați azi și la pământ mâine, devin o povară de care trebuie să scazi. Dacă durerea lor devine grija ta, nu mai ești lider, ci de dacă. Acești oameni te secătuiesc încet. Nu atacă fățiși. Se prăbușesc. Au nevoie mereu de validarea, implicarea și energia ta, pentru orice incident minor care le zguduie stima de sine fragilă. Tulburarea lor devine colivia ta. Iată adevărul dur. Nu-ți construiești puterea cu cei care au nevoie de ajutor constant, ci cu cei care știu deja să stea pe propriile picioare. Terapeuții se ocupă de răniți, preoții de vinovați. Tu construiești cu cei complet recuperați. Fii atent la cei care vorbesc prea mult, nu din pasiune, ci ca să se ascundă. Ei explică la nesfârșit de ce au întârziat, de ce au eșuat, de ce nu e vina lor, de ce nu au intenționat, de ce nu trebuie să-i judeci. Machiavelli știa. Cine explică mereu deja ți-a evaluat verdictul. Încearcă să-ți confuzeze instinctul, să acopere totul cu zgomot. De ce? Pentru că faptele lor nu pot vorbi singure. Dacă ar fi judecați doar după rezultate, ar fi descoperiți. Cei cu adevărat valoroși nu explică, acționează. Câștigă sau pierd, lăsând tăcerea să spună totul. Vorbele doar distrag. Iar cei care nu se mai opresc din vorbit ascund sărăcia interioară sub un farmec prefăcut. Sunt cameleon, se mulează pe cine îi ascultă, adaptează valorile, credințele, până când nu mai e avantajos. Dar cu timpul, vor spune opusul altcuiva. Asta nu e strategie, e putreziciune. Machiavelli mințea doar cu scop clar, niciodată de dragul oricui. Nu avea respect pentru servitorul cu două fețe sau pentru cel ce vrea să placă tuturor. Acești oameni n-au centru, urmează mereu liderul cel mai puternic. Iar când tu cazi, vor trece la următorul fără să clipească. Îndepărtează-i, nu pentru ce au făcut, ci pentru ce pot face imediat ce nu le mai servești. Ai grijă la cei care încearcă să devină prea intimi prea repede. Sunt cei care îți spun povești dureroase încă din prima săptămână. Îți mărturisesc secrete la care nici nu ai cerut acces. Vor să creeze o legătură profundă înainte să câștige încrederea ta. Aceasta nu este vulnerabilitate, ci manipulare. Forțează intimitatea emoțională pentru ca mai târziu să te simți vinovat dacă alegi să te îndepărtezi. E o capcană,
Odată ce simt că s-au apropiat de tine, încep să ceară favoruri sau excepții. Credeam că suntem prieteni. Ți-am spus tot. Cum pot să mă ignor după cât ți-am împărtășit? Apropierea devine o armă și dacă nu ești rece când trebuie, vor rămâne lipiți de puterea ta, consumându-te prin șantaj emoțional, sub masca unei relații speciale. Cei ce bârfesc cu tine, inevitabil vor bârfi și despre tine. Nu există excepții. Machiavelli pune accent pe controlul narațiunii, iar cel care livrează bârfă e o amenințare, oricât ar părea amuzant sau nevinovat. Înțelege, orice aduce bârfă aduce și îndoială în jurul tău. Ei nu unesc, destabilizează. Numele tău devine o monedă de schimb. Dacă cineva îl risipezi la întâmplare, tu pierzi valoare în încăperi în care nici n-ai intrat. Elimine repede dârfa. Fără explicații, fără negociere, doar distanțează-te. Aceștia nu se pot bucura pentru reușitele tale și nici nu sunt sinceri în privința asta. Glumesc, dau complimente pe jumătate, zâmbesc când pierzi, etalează succesele imediat după ce le-ai menționat pe ale tale. Nu sunt hate pe față, sunt rivalii tăcuți sub mască de prieteni. Sunt cei mai periculoși, niciodată nu te atacă direct, doar sapă lent la încrederea, concentrarea și energia ta. Machiavelli i-ar numi șerzi în grădină, nu destul de agresiv să-i urăști, dar niciodată demn de încredere. Și ce e mai grav, vor nega mereu. Nu te disprețuiesc, vor să fie în locul tău. Să renunți la ei nu e cruzime, ci claritate. Pentru că, cu fiecare zi în care tolerezi mediocritatea, le transmiți celor valoroi că performanța nu contează și că ratarea e acceptată. Puterea e alergică la balast. Scoate-i de vreme, scoate-i curat, scoate-i fără remușcare. În momentul în care o faci, mesajul devine limpede, aura ta devine ascuțită, iar cercul tău devine fundația ascensiunii tale, nu ancora ce te trage în jos. Dar identificarea balastului aduce o provocare mai mare. Cum să elimini fără să-ți faci dușmani? Mulți fac greșeala să anunțe limitele. Vor să fie corecți, să explice, să justifice, să convingă, să primească înțelegere și, poate, scuze. Machiavelli ar râde de așa strategie. Nu răni un om dacă nu ești sigur că îl poți anula. În termenii moderni, nu rupe la jumătate. Nu lăsa portițe deschise. Nu încerca să fii plăcut. Taie scurt. Taie tăcut. Taie cu capul. Și, mai ales, fă-o astfel încât să-ți crească nu doar liniștea, ci și puterea. Aici începe adevărata artă a toaletării sociale. A elimina pe cineva nu înseamnă doar să dai un follow sau bloc. Asta e pentru copii. Puterea reală e să le retragi accesul la influența ta, nu la atenția ta. Să-i lași să privească, să vadă cum reușești, să le simtă tot mai tare irelevanța la fiecare progres al tău fără ei. Nu intra în dispute, nu explica nimic, nu justifica. Devin-o de neatins. Nu din punct de vedere fizic, ci psihologic. Când vorbesc, nu răspunde. Când glumesc, nu râde. Când se plâng, nu reacționa. Tu devii apă pentru focul lor, nu benzină. Fără reacție, se ofilesc. Nu pleacă pentru că îi dai afară. Pleacă pentru că nu mai contează. Aceasta este stăpânirea tăcută. Nu îi îndepărta zgomotos, ci creează distanța care să facă orice interacțiune cu tine anevoioasă. Fă întâlnirile greu de programat, răspunde lent, vag, fără entuziasm, prinde-i cu energie imprevizibilă. Nu provoci ceartă, ci le stârnești de interesul. Până la urmă vor renunța singuri și vor construi povești de genul: ne-am îndepărtat, e preocupat, avem alte drumuri acum. Lasă-i să creadă asta, pentru că în realitate, tu ai proiectat distanțarea, ai făcut podul greu de traversat, iar când se uită înapoi, e târziu. Nu ai ars podul, l-ai topit. Oamenii fără valoare se agață de tine când simt că standardele tale sunt joase. Așa că ridică ștacheta nu din vorbe, ci din stil de viață. Legă-te tot mai mult de oameni valoroși. Transmite constant valori mai profunde, scopuri mai clare. Fii vizibil în cercul de elită. Dintr-o dată, cei care se simțeau confortabil în preajma ta, acum se simt expuși. Realizează, fără să le spui tu, că nu se mai ridică la nivel. Machiavelli nu strigă niciodată cine e, îi înconjura persoana cu simbolul de seriozitate. Fă la fel, lasă acțiunile să transmită,
Dacă vrei să rămâi în lumea mea, urcă standardul. Dacă nu, se elimină singur de rușine, nu din conflict. Asta e cea mai elegantă ieșire posibilă. Cele mai slabe cuvinte ce pot ieși din gura ta sunt: îmi pare rău că m-am schimbat, sper să mă înțelegi. Nu e nimic personal. Nu le mai rosti niciodată. Pentru că, de fapt, ceea ce spui este: am nevoie de aprobarea ta ca să evoluez. Sentimentele tale valorează mai mult decât propria mea creștere. Te rog, nu mă urc pentru că devin puternic. Nu, evoluția nu e negociabilă. Iar selecția nu e cruzime, ci întreținere. Nu ești rău dacă îndepărtezi oamenii nepotriviți. Ești responsabil. Pentru că orice viață de valoare nu se bazează doar pe ceea ce atrage, ci și pe ceea ce refuză. Unii nu vor pleca liniștiți. Te vor șantaja sentimental. Te vor acuza că ești arogant, distant, egoist. Vor încerca să te provoace, pentru că reacția ta le dă sens. Rolul tău: nu le oferi nimic. Lasă-i să strige în gol, să-și inventeze povești despre tine, să bârfească, să critique, să arunce aluzii. Tu nu spui nimic. Nu reacționezi cu nimic. Te ridici deasupra. De ce? Pentru că atunci când nu le dai o țintă, își pierd echilibrul și, în final, cad singur. Oamenii uită de cel care țipă, dar nu uită niciodată de cel care a plecat calm, puternic, definitiv. Curățenia socială nu înseamnă doar să smulu buruienile, ci să uzi pe cei valoroși. De fiecare dată când elimini pe cineva ce te trage în jos, eliberezi spațiu pentru cel care te ridică. Promovează pe cei loiali. Laudă pe cei ce cresc. Ridică pe cei care rămân statornici chiar în mijlocul furtunii. Așa trimiți un mesaj către întregul tău cerc. Acesta nu e un loc doar pentru supraviețuire. E un loc unde înflorești sau dispar. Nu trebuie să anunți nimic, ceilalți simt și reacționează. Cei nefolositori fie se ridică, fie dispar. Nu e vorba de răceală, ci de claritate. Iată finalul geniului machiavelic. Când îndepărtezi pe cineva, nu-l șterge complet. Lasă ușa închisă, dar vizibilă. De ce? Pentru că oamenii obsedează asupra ceea ce văd, dar nu pot atinge. O ușă ferecată e mai apăsătoare decât un zid lipsă. Lasă-i să-ți vadă ascensiunea. Lasă-i să contemple succesul tău fără un loc la masa ta. Să se întrebe cum ar fi fost să fie de partea ta, acum că nu mai sunt. Nu creezi doar distanță, creezi regret. Iar regretul e cel mai puternic profesor fără cuvinte. Nu le datorezi explicații. Îți datorezi ție însăți protecția. Și protejarea cercului tău înseamnă să-l cureți necontenit. Nu toți merită acces. Nu toți rezistă evoluției tale. Nu toți vor aplauda când urci un nivel. E perfect așa. Machiavelli ți-ar aminti: dacă vrei să construiești ceva solid, asigură-te că fiecare cărămidă a fost testată. Elimină devreme, elimină inteligent, elimină tăcut, iar cercul tău va deveni armata ta, nu povara ta. Ai identificat oamenii fără valoare. I-ai exclus prin tăcere, distanță, superioritate. Dar jocul nu se oprește aici, căci balastul rar dispare de tot. Ei persistă, revin, îți testează noile granițe subtil, manipulator sau chiar prin intermediar. Nu pot accepta că ți-ai continuat drumul fără ei. Nu pot accepta exilul și fac orice să revină în viața ta. Acum, războiul devine unul de apărare. Machiavelli te avertiza: o cetate nu valorează nimic dacă porțile sunt fragile. Hai să ridicăm ziduri psihologice atât de înalte încât nicio vină, lingușire sau șantaj sentimental să nu le poată dobor. Cea mai răspândită strategie de revenire a celor fără valoare este tehnica vinovăției. Vin cu replici precum: îmi lipsește cum erau lucrurile. Tu te-ai schimbat. Am trecut prin atâtea împreună. Nu credeam vreodată că mă vei trata astfel. Dar nu e afecțiune, e șantaj emoțional. Nu se adresează rațiunii tale, ci conștiinței tale, vizându-ți punctul slab. Aici e cheia pe care Machiavelli o cunoștea. Conștiința e adesea vulnerabilitatea ta cea mai mare, iar cei care te cunosc cu adevărat știu exact unde să atace. Rolul tău: să lași vina să moară. Vina e pentru cei care au ceva de plătit. Tu nu ai. Nu i-ai trădat, nu i-ai abandonat, doar ai impus un standard pe care nu l-au atins. Nu le datorezi finalitate. Nu le datorezi nimic.
Vina e cheia cu care vor încerca să-ți deschidă poarta, arde lacătul cu totul. Când nu te pot atinge direct, schimbă abordarea. Brusc, prietenii te spun că și ei au observat că s-au schimbat. Le e dor de tine. Poate ar trebui să mai vorbiți. Nu e întâmplare, ci o încercare calculată de reîntoarcere. Cei nepotriviți nu o să mai folosească niciodată intrarea principală, se vor strecura printre colțurile rețelei tale sociale. Ce ai de făcut? Controlează povestea. Fă clar, fără dramă, că ai mers mai departe dintr-un motiv. Nu trebuie să bârfești sau să-i ataci, adoptă o fermitate calmă. Am depășit acea conexiune. De acum înainte, privesc doar spre viitor. Această frază e puternică, nu invită la discuții, nu pare crudă, dar construiește un zid invizibil ce nu poate fi contestat. Dacă oamenii din jur te respectă, nu o să-i mai pomenească. Dacă nu, intră și ei pe lista de observație. Fiind atent, vei remarca, cineva fără valoare apare ca gronăscut. Declară că s-a schimbat, că a realizat unde a greșit, că merge la terapie, că nu mai e la fel. Sună frumos, nu-i așa? Dar aici e testul. Aduc valoare sau caută acces la tine. Pentru că cei fără valoare evoluează rar, de cele mai multe ori doar se regranduiesc. Adevărata schimbare nu se anunță, ci se dovedește în timp, prin acțiuni, constanță și obiceiuri noi. Privește cât durează noul comportament, câteva luni sau doar cât să impresioneze. Evaluează motivul. Vor să demonstreze ceva sau doar să-ți arate o nouă atitudine? Fără a te implica direct, privește și ego-ul. Sunt respectuoi față de distanța ta sau încă forțează reacceptarea? Machiavelli oferea o a doua șansă doar când aducea nouă putere, nu când risca aceleași trădări. Nu te lăsa pocălit de un ambalaj actualizat. Altă strategie de revenire, minimalizarea. Fac să pară că decizia ta de a exclude a fost exagerată, nejustificată sau doar o mică neînțelegere. E o capcană. Încearcă să-ți micșoreze standardele pentru confortul lor. Încearcă să rescrie regulile, dar nu mai ești persoana de odinioară. Dacă cineva bagatelizează ce ți-a rupt încrederea, de fapt transmite: durerea ta nu a existat, limitele tale mă încurcă, evoluția ta mă amenință. Nu e regret, e ofensă la adresa puterii tale. Nu îți negocia niciodată standardele, fiindcă, din acel moment, lași ușa largă deschisă pentru degradare. Rămâi ferm. Lasă-i să se prăjească în neclaritatea lor. Iar dacă spun că ești rece, lasă-i să înghețe afară. Îți amintești când? A fost o perioadă genială, doar cu tine. Nimeni nu m-a înțeles ca tine. E o travă dulce. Nu-ți vizează logica sau viitorul, ci pescuiesc în amintirile afective. Știu că, dacă poți să simți, nu mai gândești limpede. Machiavelli ar vedea aici o seducție subtilă, gândită să-ți topească claritatea. Dar trecutul e o capcană dacă te orbește de la tipar. Cei fără valoare vor încerca mereu să te tragă înapoi la o vreme când încă nu și arătaseră adevăratul chip. Nu-ți lăsa memoria să-ți saboteze avansul. Nostalgia nu e loialitate, e doar un paravan pentru repetitivitate. Cea mai rară și periculoasă tactică. Încep să te copieze. Vorbesc ca tine, citez aceleași cărți, imită noile tale convingeri, preiau tonul, ambițiile și energia ta. Cred că semănând cu tine, pot redeveni parte din viața ta. Dar asemănarea nu înseamnă autenticitate. Faptul că cineva îți vorbește pe limba ta nu înseamnă că îți împărtășește valorile. Așa pătrund cei mai esteți și lipsiți de esență, prefăcându-se o versiune mai curată a trecutului tău. Mimarea strategică. Nu te lăsa măgulit, fi vigilent. Dacă ar fi cu adevărat pe drumul schimbării, n-ar avea nevoie de validarea ta. Ar fi ocupat să construiască, nu să-ți demonstreze. Nu ești rece, ești concentrat. Unii te vor acuza de duritate, că ești prea protector, că te-ai schimbat. Și așa e. Ai descoperit, în sfârșit, adevărul pe care nimeni nu îl predă. Oamenii greșiți nu doar că îți consumă energia, ei te definesc subtil, din interior, fără să-ți dai seama. Iar eliminându-i, nu faci doar curățenie în jur, recuperezi cine ești tu cu adevărat. Nu este cruzime socială, este strategie socială. Machiavelli ar spune: dacă vrei să crești în putere, claritate și influență, păzește-ți cercul ca pe o fortăreață.
Nu toate amenințările vin din exterior, unele trăiesc în strângeri de mână, în intenții aparent bune, în relații neterminate. Taie fără frică, păstrează-ți răceala când se întorc și devină cel care nu se mai uită înapoi. Toți îți spun cum să creezi conexiuni, dar aproape nimeni nu te învață cum să rud legături cu precizie, definitiv și puternic. Pentru că eliminarea pare crudă, nefiresc, ca o trădare. Dar dacă ți-aș spune că trădarea supremă este să păstrezi lângă tine pe cineva ce nu mai merită? Machiavelli a priceput asta mai bine decât oricine. Nu a câștigat doar prin strategie, ci și-a păstrat puterea eliminând tot ce o slăbea. Iar acum că știi pe cine să elimini, cum să o faci și cum să te aperi de reveniri, mai rămâne un singur lucru. Trebuie să setezi acest principiu ca un reflex natural al tău. Iată 7 lei finale pentru ca selecția socială să devină parte faierească, permanentă din puterea ta. Construiește încet, taie rapid. Majoritatea fac exact invers, se grăbesc în a oferi încredere și apropiere, dar amână și suferă când trebuie să taie. Machiavelli n-ar tolera asta. Lasă timpul să testeze oamenii, nu farmecul. Lasă consistența să creeze conexiuni, nu disperarea. Când cineva îți arată tipare de slăbiciune, trădare sau toxicitate, elimine imediat, fără discursuri, fără amânări. Nehotărârea în eliminare lasă paraziții să devină permanenți. Nu enta. Cu cât rămâni, cu atât mai adânc se înrădăcinează. Nu tăia din emoție. Eliminarea nu e pedepsă, nu e dramă, nu e să rănești pe cineva. E purificare. Tonul tău să fie neutral, expresia calmă, mintea ascuțită. Dacă se simt atacați, se apără. Dacă se simt judecați, ripostează. Dacă simt haos, încearcă să manipuleze. Dacă simt absență rece, înțeleg că nu mai lupți pentru ei, tu ai încheiat. Această tăcere îi apasă psihologic. Elimină când ești pe val. Greșeala rar discutată, majoritatea așteaptă conflicte ca să rupă legături. Machiavelli ar face invers, taie când câștigi. De ce? Pentru că, în momentele de succes, vezi cine aplaudă sincer, cine se ofensează, cine devine competitor și cine te susține. Și, cel mai important, atunci ai controlul. Nu aștepta trădarea. Anticipează și acționează înainte să o simți. Puterea adevărată nu e doar să repari, ci să previi. Sămânța trădării se vede cel mai clar în vremuri de abundență. Înlocuiește emoția cu standardul. Nu-ți pune întrebarea, simt că trebuie să le elimini. Și chiar se ridică la nivelul cerut pentru a rămâne în universul meu. Sentimentele înșală, standardele corect stabilite te protejează de ceața nostalgiei, vinovăției sau milei. Creează-ți codul tău. Loialitatea trebuie dovedită, nu doar declarată. Respectul trebuie să fie reciproc, nu cerut cu forță. Energia trebuie să fie pe plus, nu pe minus. Faptele să se potrivească mereu cu vorbele. Când cineva calcă una din aceste reguli, iar patternul se repetă, decizia e clară, e timpul să plece.